Dacă săptămâna trecută am vorbit despre fractura și întinerirea pielii, săptămâna aceasta vom afla un alt beneficiu al fractorei, remodelarea corporală. Fractura are un efect de contracție a fibrelor care fac parte din scheletul fibrilar al pielii și de lipoliză. Ori, aplicând această procedură, se numește taite fix, pe anumite zone unde există tendința la depozite adipoase mai importante, coapsă, abdomen, fese, se obține o micșorare a circumferinței acestor regiuni după câteva ședințe care sunt pentru remodelarea corporală, sunt săptămânale. Cam 6 săptămâni de tratament au efecte evidente, centimetri chiar de reducere. În doar câteva ședințe, Taite Fix îți conturează corpul printr-o procedură de înfrumusețare non-invazivă și te face să te simți mai ușoară, sănătoasă și în formă. Este un sistem de reducere a presiunii apei, acesta acționând asupra țesuturilor ce trebuie eliminate fără a fi agresiv sau invaziv asupra corpului. Această presiune negativă determină o vasodilatare a circulației capilarelor, în mod special la nivel subcutanat, acolo unde sunt localizate celulita și adipozitățile locale. Procedura mai are și alte efecte cosmetice și curative. Ajută la eliminarea mai rapidă a surplusului de greutate, îmbunătățește circulația sângelui, înlătură oboseala, sporește capacitatea fizică, tonifică musculatura și ajută la intrarea mai rapidă în pielea unor produse cosmetice active. Fractura Taite Fix este o tehnologie care ajută la remodelarea corporală. Ea combină procedurile de vacuum, contracția fibrelor conjunctive, micșorând țesutul adipos. Fractura Taite Fix este o alternativă nechirurgicală a liposucției. De la prima ședință se pierde între 3 și 5 cm, iar după 6 ședințe ajunge până la 10 cm. Specialiștii atrag atenția că metodele cele mai bune de menținere a greutății sunt dieta și mișcarea. Dacă toate aceste componente nu se află în armonie, corpul nostru va reveni la forma și la greutatea nedorită. Sigur că ideal ar fi ca persoanele care au probleme, greutate în plus, sunt statice, sunt sedentare, prin profesie, dar și prin temperament, ar trebui să ia și măsuri dietetice și să facă și sport. Sigur că sunt persoane care n-au timp nici de sport, nici de diete și atunci vin la ședințe de fractura. Să știți că rezultatele sunt foarte bune și încântătoare pentru persoanele respective, pentru că fractura Taite Fix asociază vacuum cu restructurare de lipoliză a țesutului adipos, deci este o metodă foarte bună, dar ca să menții aceste rezultate și ca aceste ședințe de liposucție, de fapt nu e o liposucție, deși fractura, să știți că are și un parametru care poate fi utilizat pentru liposucția chirurgicală. Deci aceste rezultate, fără durere, fără intervenții chirurgicale, trebuie menținute în timp doar prin dietă și sport. Prin urmare, Taite Fix atacă zonele cu celulită pentru o siluetă suplă, armonioasă și o piele mai fermă. Remodelarea siluetei dumneavoastră vă motivează să aveți o viață sănătoasă și mai puțin stresantă, iar dumneavoastră, doamnelor, veți deveni mai frumoase și mai luminoase. Wow.